Se duce, se duce! Nu sunt probleme! Nu sunt probleme! Go! Pleacă! Lasă-mă să fie! Ai lăsat? Arde! Arde! Uite cu arde! Excelent! Wow! Bine, bă! Hai! Fă poze, vă rog! Fă poze! Da! Adică zici tu un pic acum. Hai! Hai! Dacă e acum... Sunt județul de persoane, ceea ce este foarte bine pentru că am lăsat la finale, este pentru prima oară când am făcut la mine, am văzut că am eliberat valoare. Asta s-a terminat bateria. Hai că mai ieși tu un pic. Dar trebuie să mergem la Jani? Mai ieși tu, da? Da, pe băul ăla mă mănânc. Hai, mă, nu enerva! Hai că mai ține. Nu mai fac. Jane, auzi, Lasă! tu pe unde, ce drum ai? Nu poți să mi lași la linie. La 11 avem conferință. Aparatul, La 11? aparatul, aparatul foto. Janeta. Da, meu. No, atunci ne vedem la 11, vezi să nu uiți. Nu, că și le spun acolo. Bine, Jane. Dar n-am avut să dau mesaj. Ar fi fost păcat să nu fiu la acest marș, cu atât mai mult cu cât sunt